Prim-ministrul Iurea Leancă a avut luni prima întrevedere cu liderul administrației de la Tiraspol, Evgeni Șefciuc. Cei doi au semnat o decizie protocolară cu privire la prelungirea mecanismului ce se referă la transportul feroviar de mărfuri prin regiunea transnistreană pentru o perioadă de un an și trei luni. După acest anunț a urmat o întrevedere cu membrii delegațiilor, discuțiile au durat mai bine de două ore. Au fost abordate mai multe subiecte ce se referă la dezvoltarea social-economică pe ambele maluri ale Nistrului. Хотел подчеркнуть, что и протокольное решение, которое мы сегодня подписали, показывает очень ярко, что там, где есть воля и где есть понимание проблем, вот мы можем продвигаться. Для меня было очень важно на этой первой встрече обсудить проблемы, которые нас волнуют, а также услышать наших коллег в Тирасполе, услышать их видение этих проблем. И также понять, где, в чем наши приоритеты, разница от их приоритетов. Это только путем диалога, путем общения мы можем находить, по крайней мере, лучше понимать друг друга, лучше слышать друг друга. И я надеюсь, что в недалекой перспективе мы сможем находить и конкретные решения. Мы обсудили, безусловно, сегодня, и еще раз повторяю, очень предметно, и, на мой взгляд, с некоторой пользой дела, мы обсудили вопросы, касающиеся и того же моста по Днестру в районе села Гура-Быкул и Бычок, о том, что было бы неплохо и даже очень целесообразно экономически начать движение по этому мосту. И мы обсуждали, что нужно сделать для того, чтобы это движение было реальностью. И еще раз, безусловно, определенные проблемы еще нужно над ними думать, нужно их решать, но я считаю, что вот определенная перспектива в этом плане есть. Безусловно, мы обсуждали о международных, грузовых и пассажирских перевозках, но то, что мы сегодня также обсуждали, это о медиационных потоках или о медиационных постах, о которых очень много в последнее время говорится. Мы изложили господину Шевчуку наше не только видение проблемы, но и конкретные шаги, которые мы в ближайшем будущем в этом плане будем предпринимать. В парламенте состоится обсуждение по этой проблеме. Видение правительства уже очень четкое. Я надеюсь, что мы придем к такому решению, которое в первую очередь позволит нам снять ряд санкций и ограничений, касающихся тех, кто проживает на постоянном месте, кто их постоянное место жительства здесь, в Приднестровье, но имеет паспорта, будь то Российской Федерации, будь то Украины. Если мы сможем этого добиться, я думаю, что где-то в течение двух-трех недель мы придем к этому положению, то тогда целый ряд проблем просто исчезнут с повестки дня, и тем самым мы сможем упростить положение вот этих граждан. Безусловно, мы обсуждали и проблему школ, эта проблема для нас очень важная, проблема школ на латинской графике. Но также довольно-таки детально и предметно мы обсудили и взаимоотношения, которые существуют у нас с Европейским Союзом, особенно исходя из того, что в Вильнюсе мы будем парафировать закон соглашения об ассоциации и соглашение о создании зоны свободной торговли. И что это означает для экономики Приднестровья, особенно для экономических агентов. Я считаю, что обмен мнениями был совершенно, в первую очередь, необходим. И мы заинтересованы и в дальнейшем очень предметно говорить, обмениваться достоверной информацией по всему, что комплексу вопросов, касающихся зоны свободной торговли. Хочу сказать, что это соглашение взаимно полезное, взаимно выгодное. За время этого действия предыдущего соглашения фактически экономическим агентам и Приднестровья, и Молдовы за счет сокращения маршрута перемещения и передвижения грузов через Приднестровье удалось сэкономить порядка 10 миллионов долларов только за счет снижения тарифов, которые связаны с перемещением данных грузов. 60 с чем-то процентов этой так называемой экономии воспользовались экономические агенты Молдовы. Воспользовались экономические агенты тех стран, которые заинтересованы в транзите через Приднестровье. Это, на наш взгляд, Приднестровье позитивный пример взаимного сотрудничества, когда во главу угла поставлена цель достижения определенных преимуществ в экономике для наших экономических агентов в это непростое, сложное экономическое время, во время мировой экономической турбулентности. На мой взгляд, решения в экономике взаимовыгодные, взаимополезные, являются собой факт
добрых намерений, и хотелось бы, чтобы таких решений в перспективе было значительно больше. Для этого, безусловно, необходимо обсуждать и другие проблемы. Мы обменялись сегодня мнениями также и по другим вопросам, болевых и для Кишинева, непростых и для Тирасполя. В ходе обмена мнениями пытались сблизить наши позиции. Надеюсь и выражаю уверенность, что мы и в дальнейшем будем нацеливать наших переговорщиков на поиск взаимоприемлемых решений. Decizia protocolară privind transportul feroviar de mărfuri prin regiunea transnistreană a fost semnată pe 30 martie 2013 de ex-premierul Vlad Filat și liderul administrației de la Tiraspol, Evgeni Șefciuc, și urma să expire pe 30 septembrie curent. Respectarea prevederilor documentului este garantată de normele internaționale în domeniul comercial, economic, feroviar și vamal. Peste 10.000 de oameni din 7 sate din raionul Telenești vor beneficia de servicii medicale calitative la un centru de sănătate construit în comuna Mândrești. Această rețea de 6 sate vor fi conectate la acest centru de sănătate și obiectivul de bază sau scopul de bază este de a oferi oamenilor din zona respectivă accesul la servicii medicale locale aici, calitative, și accentul este pus pe prevenirea bolilor, pe promovarea sănătății, în vederea satisfacerii cel puțin 80% din necesități medicale să fie satisfăcute aici, în acest centru de sănătate, și doar 20% să fie trimiși la alte niveluri de tratament sau de diagnostic la raion sau în capitală, în instituții medicale republicane. La inaugurare a fost prezent președintele PLDM Vlad Filat. Proiectul de construcție și modernizarea centrelor de sănătate din toată țara a fost demarat pe când Vlad Filat era premier. Acum, peste 2 ani de la demararea proiectului, ex-premierul susține că 68 din 78 de asemenea centre în toată țara deja au fost finalizate cu succes, ceea ce atestă că strategia de modernizare a serviciilor medicale pentru localitățile rurale este realizată în direcție corectă. Eu mi-aduc aminte foarte bine atunci când am lansat acest proiect. Nu a fost atât de mult, dar totuși a trecut ceva timp. Pentru că și eu, la fel ca și voi, vreau să văd rezultatul muncii pe care am depus-o împreună în acest timp. Este unul din centrele de sănătate, acel șir de circa 78, dacă nu mă înșel în memorie, care au fost și unele continuă să fie construite în Republica Moldova. Noi dorim să avem condiții bune de viață, acasă, în localitățile noastre, să avem servicii de sănătate, să avem condiții bune pentru educația copiilor noștri, să avem drumuri bune, apă de calitate și tot așa mai departe. Deci pentru aceasta trebuie să muncim foarte mult. Avem nevoie de mobilizare, avem nevoie de oameni buni în administrarea treburilor publice, locale sau centrale, și foarte important este să avem parte de parteneri, prieteni. Deci eu vreau să mulțumesc partenerilor noștri din Banca Mondială pentru colaborare. Și aici vreau să vă spun, ca să știți cu toți, colaborarea noastră nu a fost una bazată doar pe resurse financiare. A fost un parteneriat bazat pe atitudine și pe scop bine determinat, ca în baza acestui parteneriat să avem aceste servicii de calitate oferite cetățenilor Republicii Moldova. Construcția centrului de sănătate din Mândrești a costat peste 2 milioane de lei, bani alocați de Banca Mondială. Centrul a fost ridicat în timp record, în mai puțin de un an. Situația economică de astăzi a țării și a raionului, nu întotdeauna sursele ne permit ca să creăm acele condiții care sunt necesare. De ce noi tare deseori ne includem la anumite proiecte și am, cu mare bucurie am primit vestea când în proiectul acesta a Băncii Mondiale. Cu 2 ani în urmă, dacă țineți minte, domnul Valbele, ne-am întâlnit în satul Leușeni, unui tot cu, prin acest program a fost reabilitat capital Centrul de Sănătate, și atunci parcă nu venea crede că peste 2 ani o să fie la Mândrești să zic acest lucru. Și slava Domnului s-a întâmplat. 3 medici și 7 asistente medicale vor consulta pacienții din satul Mândrești și din satele apropiate. Medicii spun că și-au dorit foarte mult un asemenea centru, nu doar pentru ei, dar și pentru a acorda servicii medicale corespunzătoare. Am activat până acum în niște condiții care nu corespund cerințelor actuale
a medicinii. Grație faptul că avem colectiv medici îndeajuns, să merita să fie și un local mai bun pentru locuitorii statului Mândrești, că să putem acorda servicii medicale de calitate. Și pentru noi, pentru locuitorii satului Mândrești, astăzi este o zi deosebită. Inaugurarea centrului a fost o adevărată sărbătoare pentru localnici. Oamenii spun că nici nu compară sediul vechi cu centrul de sănătate de care vor beneficia de acum încolo. Este un eveniment mare pentru sat. Noi toți am așteptat de mult ca să deschidă așa un punct medical, o încăpere la nivel, nu cum era cu fum, și nu vedeai medicul de fum și nu erau condiții și podeaua putredă, dar nu e foarte frumos, noi suntem foarte mulțumiți. Noi, oamenii vârstnici, avem nevoie și mai ales acum că am avut condiții foarte rele. Și acum suntem foarte bucuroși, mai ales eu astăzi sunt fericit că am să ajung și să particip la deschiderea acestui local. De mulți ani am lucrat la școala noastră, la liceu frumos, acum sunt la pensie, mă bucur că sunt la pensie și mă bucur în prezent că mă află în lăcașul ăsta a sănătății, care o viață întreagă am muncit aici, condițiile de spital ne-au fost foarte grele. Grele, așa, și material și de alte punct de vedere. Acum ne bucurăm că avem așa un lăcaș frumos, delicat, cu medici bine pregătiți, cu autoritate și cu spirit de creație. Și suntem foarte bucuroși și mă bucur și vreau să trăiesc încă mulți ani fericit cu toți sătenii alături și să avem mare bucurie. Plăcut! Și de mult, mult așteaptă oamenii de la Mândrești așa evenimente. Așa un centru, bravo, constructorilor în primul rând și cei de mai departe vor lucra. Proiectul Servicii de Sănătate și Asistență Socială a fost planificat pentru perioada 2009-2012, dar a fost extins până în 2014. Urmează în perioada imediat următoare să fie și finalizat. În perioada următoare, imediat următoare, vor începe să fie date în exploatare un șir de spitale raionale care reprezintă iarăși acțiuni care vizează acest proces de modernizare a infrastructurii din sănătate. Foarte curând va fi finalizat construcția blocului chirurgical la Spitalul Republican și un șir de multe alte proiecte. Însă, cu toate aceste realizări la care m-am referit, avem în față foarte mult de lucru. Investiții în echipamente, în perfecționarea și pregătirea cadrelor medicale care activează în medicină, pentru că în rezultat să avem servicii de sănătate calitative, accesibile și calitative în Republica Moldova. Potrivit autorităților locale, centrul este primul edificiu construit în ultimii 20 de ani la Mândrești. Am mai făcut noi niște remedieri la liceu, la gimnaziu, la niște grădinițe, adică în parteneriat cu finanțatorii din exterior și finanțele deci, de la Guvernul Central, dar inaugurarea unui edificiu construit din temelie pentru o instituție publică, deci în ultimii 20 de ani este pentru prima oară. Un edificiu care va servi tuturor necesităților vitale populației, nu numai din comuna Mândrești, dar din satele și comunele din regiunea respectivă. Edificiul a fost sfințit de către un sobor de preoți din raion. Evanghelie, pace, tuturor! Aminete în vremea aceea s-au suit Iisus în Ierusalim, iar în Ierusalim, lângă poarta oilor, ei au o scăldătoare care se numea pe evreiești Vifeza. Da, așa primim bucurându-se. Prevăzând toți păpureau să cântăm trau să găzduiască. Deci, acei ce sunt de patru, acei ce din principiile cuvântate nu s-au întâmplat aici în urmă. În cadrul proiectului de construcție și modernizare a centrelor de sănătate în toată țara, în ultimii 2 ani au fost construite sau renovate 68 astfel de centre. Fiecare centru de sănătate a beneficiat de circa 2 milioane și jumătate de lei. Încă 10 centre de sănătate urmează a fi finalizate până în anul viitor.
soldat bănuit de omor. Un tânăr de 19 ani din satul Cinșăuț, raionul Răzina, este bănuit că și-a omorât consătanul de 47 de ani cu un topor. Tânărul făcea serviciul militar în termen, dar a venit în concediu pe câteva zile în satul natal. Nenorocirea s-a produs lângă un bar din Cinșăuț. Ambii consumaseră băuturi alcoolice, după care între ei s-a iscat o ceartă. Tânărul înfuriat a adus un topor cu care i-a aplicat bărbatului câteva lovituri în regiunea capului, fapt ce i-a provocat decesul. Sâmbătă, pe data de 21 septembrie, la ora 23:20, unitatea de gardă a inspectorului poliției Răzina a fost informată de către șeful de post statul Cinșăuț, precum că în satul Cinșăuț, lângă un bar, în stradă este depistat un cadavru în vârstă de 47 de ani. Imediat la fața locului a ieșit grupa operativă care a depistat cadavrul cetățeanului locuitor satul Cinșăuț în vârstă de 47 de ani, care anterior a fost examinat de către salvare și e deja constatat decesul. Tânărul nu a făcut declarații pe acest caz, deoarece se afla sub supravegherea medicilor din Răzina. Potrivit oamenilor legii, cauza a fost transmisă procuraturii militare. La fața locului s-a ridicat obiectul infracțiunii. Persoana vinovată la moment este reținută în ordine articolul 166. Imediat tot la fața locului s-a pornit cauza penală. Pinci infracțiunii prelui de articolul 145 în 1. Și în prezent se acumulează probe pentru dovedirea vinovăției persoanei reținute. Dacă va fi găsit vinovat, tânărul riscă o pedeapsă cu privațiune de libertate de la 8 la 15 ani. În raionul Răzina, de la începutul anului curent, s-au produs 2 omoruri, iar 10 persoane s-au ales cu vătămări grave. Tot mai multe persoane cu idei de afaceri solicită spațiu la business incubatorul din Răzina. Antreprenori de pe ambele maluri ale Nistrului și-au prezentat business planurile în fața membrilor Consiliului de Administrare. Am venit cu cauza aceea de a primi spațiu de birou. Profilul nostru de activitate este de acordare serviciilor în domeniul construcției, sistemelor ingineriești, publicitate, reparația obiectelor de birou și design interior. Promovăm produsele eco și învățăm lumea ca cum să folosească, cum să folosească produsele. Mai departe, mai avem lecții de marketing adăugător cu consultații care vor să lucreze. Acest om de afaceri din Stânga Nistrului și-a inițiat o întreprindere specializată în organizarea evenimentelor corporative și a petrecerilor. Ideea prostă, să-mi dai praznicine nastroenie у людей, которые организовывают там свадьбы, мероприятия какие-то, в городе тоже, подчеркнуть какие-то, как выразить явно, что это праздник. То есть всеми средствами, которые имеются в арсенале, это светооборудование, пиротехническое оборудование, оформительские навыки какие-то, и достигать, используя эти материалы, цели создания праздника. În același timp, antreprenorul din Ribnița își propune să creeze tot mai multe locuri de muncă, așa cum cere regulamentul incubatorului. Vrem să evaluăm situația reală care este la moment privind achitarea datoriilor ce ține de incubarea rezidenților și alte oportunități care ar ține de activitatea ulterioară viitorilor rezidenți incubați și a celor prezenți care sunt la moment. Facem o evaluare a lucrurilor în incubatorul de afaceri și să intervenim atunci când este nevoie în susținerea rezidenților incubați. Membrii Consiliului de Administrare au acceptat toate 3 propuneri de afaceri care au fost prezentate, unul dintre candidați fiind acceptat cu termen de încercare, chiar dacă până în prezent nu toți rezidenții incubatorului pot achita integral chiria spațiului, aceștia beneficiază de condiții facilitare pentru a putea ieși din impas. S-a luat o decizie ca rezidenții care au acumulat datorii mai mari față de incubator să se fie reeșalonate achitarea datoriilor, dar numai la serviciile, numai la spațiu de arendă. Referitor la serviciile comunale să fie achitate integral. Incubatorul de afaceri din Răzina găzduiește 15 antreprenori și a fost creat cu suportul financiar al Uniunii Europene, în cadrul programului Stimularea Economică în Zonele Rurale. Asemenea, incubatoare funcționează în raionele Soroca, Ștefan Vodă, Leova, Coșnița, Dubăsar și Sângerei.
În orașul Vălenii de Munte, județul Prahova, România, localitate înfrățită cu orașul Cimișlia din Republica Moldova, există o stradă cu denumirea Cimișlia. Strada este aproape de centrul orașului și este destul de amenajată, asfaltată cu case individuale recent construite. O delegație din orașul Cimișlia, în frunte cu consilierul local Petru Bancov, aflat în vizită la Vălenii de Munte, s-a întâlnit cu locatarii de pe strada Cimișlia. Mi-a părut bine, am aflat că aici este strada cu numirea Cimișlia. Strada nouă, care este amenajată foarte bine, locutorii sunt bineveniți, ne-au povestit că cunosc orașul Cimișlia. În timpul conferinței am făcut cunoștință cu un domn Vancov, care este consilier al primăriei și care mi-a spus că stă în Cimișlia și eu am spus că eu locuiesc pe strada Cimișlia. Și atunci am mai discutat câte ceva despre cele două orașe și despre noi în general, despre cei de dincolo de Prut și cei din România. Denumirea străzii a fost atribuită de Consiliul Local Vălenii de Munte ca urmare a semnării unui acord de înfrățire cu localitatea Cimișlia din Republica Moldova în anul 2002. Decizia a fost aprobată de Prefectura Județului Prahova. Ne place strada, este o zonă frumoasă, liniștită, locuitorii sunt pașnici și liniștiți și ne înțelegem bine cu toții. Și o întrebare, ce cunoașteți despre orașul Cimișlia? Știți a cui nume este? Da, știu că știm că sunt din Republica Moldova, dar prea multe informații nu avem despre oraș. Ați dori să veniți într-o excursie în acest oraș? Foarte mult. C-am întrebat, eu zic, domnule, de unde vine numele ăsta de Cimișlia? Și mi s-a spus că primarul vechi care a fost aici, domnul Manolescu, parcă așa știu, a făcut o vizită în Basarabia noastră, că eu zic că tot a noastră este, a românilor, și că a vizitat o comună, Cimișlia, o localitate, Cimișlia. Și s-a înfrățit orașul Vălenii de Munte cu această localitate de la dumneavoastră. O stradă respectiv cu denumirea Vălenii de Munte a fost instituită și în orașul Cimișlia. Ea se află în partea de vest a orașului, alături de turnul de televiziune. La moment sunt alocate 7 terenuri pentru construcția caselor individuale. Deocamdată a început construcția doar unei singure case.